și când nu mai miști deloc, te iau și te pun pe masa de operație și fac ce vreau cu tine. Înțelegi? Deci asta se intenționează cu poporul român. Și vă dau totuși o veste bună, care este cheia de boltă a salvării neamului românesc. Scăparea, salvarea acestei națiuni atât de ropsite vine tot prin femei. Mamele, în primul rând, care au copii. Nu contează că are 80 de ani și copilul are 45-50. Tot copilul rămâne, da? Vorba aia, până când pleacă dincolo. Mama respectivă, tot copilul va considera. Că asta este relația între viețuitoare, da? Eu văd o revoluție, nu în sensul clasic al cuvântului, o revoluție morală în această țară din partea femeilor. Și primul exemplu l-a dat această doamnă admirabilă, doamna avocat Șoșoacă, pe care o felicit pentru curaj și inițiativă și îndemn cât mai multe mame, nu bărbați, pentru că bărbații, să fie cu iertare, mare parte din ei sunt niște lași, le îndemn pe femei să iasă și să protesteze. Pentru că femeia, și în special mama, este cea care a apărat întotdeauna, oriunde lume, nu numai în România, valorile vieții. Nu doar banii și averea, valorile vieții. Păi cine apără casa? Cine apăra casa? Mama. Plecau ăștia ai noștri la război, mama stătea și avea grijă de casă, da? Mama, bunica, cine era acolo, da? Păi, în lipsa bărbatului, femeia este cea care are grija rostului, da? Și atunci vorbim despre această inițiativă. Eu cred că se va ridica în curând, în această toamnă, pentru că vorbim despre împărăteasa. Da? Femeia româncă este arătată de împărăteasă. Și simbolul copilului față de împărăteasă este grija părinților față de copii. În asta au vrut să lovească acești jalnici, cum să spun eu, retarzi, n-am cum să le spun, să concepe o asemenea lege, înseamnă că trebuie să fii diabolic, tu, nu ca om, că nu poți să-i mai numesc om, ca specimene, trebuie să fii diabolic să gândești așa ceva. Și mai este o chestie. Am avut un vis alaltă noapte pe care am stat să-l tâlcuiesc. Ai mei care sunt plecați dincolo îmi trimit mesaje. Este foarte posibil în curând, apropo de identitatea noastră ca români, să se mai vină cu o lege care să lovească. Vezi bine că dacă opoziția cam ciuntit legea, că, vezi, dragă Doamne, ținem cu poporul, noi ăștia din opoziție, vor veni cu altă lege peste un timp, cred că o lună, apropo de augustul ăsta, în care să strecoare într-un mod foarte insidios și mărșat ceva care să lovească, să știrbească, să ciuntească sau să fure direct identitatea noastră. Pentru că e vorba de buletinul de identitate. Sigur că nu o să vină să ți-l ceară, dar e vorba simbolic, da? Mi-a apărut în vis buletinul pe care nu-l mai găseam, dar care n-a ajuns în mâinile celor care îl cereau. Deci, atenție! Buletinul este identitatea ta socială. Deci aici am vorbit despre poziția noastră ca cetățeni. Trebuie să vegheați să nu permiteți niciunei legi care va apare să atenteze la deposedarea identității voastre ca oameni. Da? Că nu e vorba că își cere buletinul și ți-l ia și ți-l confiscă. Nu e vorba de asta. Că e un act al statului, până la urmă. Nu e al meu. Statul mi l-a dat,
aparține statului. Uite, exact acum, în timp ce vorbesc cu tine, mă uit la o postare a doamnei Monica Pop, a doamnei doctor, care spune că internarea obligatorie este o jignire adusă românilor, o clară dovadă de neîncredere și de lipsire de libertate. Nu există că la internat o oră sau 48 de ore. Nu trebuie să existe așa ceva. Păi da, dar aici... Este singurul medic. Aici totuși îi blamez pe medici în majoritatea lor pentru că nu au curajul să iasă să protesteze. Pentru că Direcția Sanitară, DSP-ul, la ordinul ministrului, a introdus în protocolul medical uzual faptul că doctorii nu au voie să ia măsuri. Adică vrei, nu vrei, trebuie să te supui la aceste directive imbecile. Nu, spune că o oră sau 10 ore sau 48 de ore este tot o internare cu forța și de ce sunt considerați românii cei mai irresponsabili oameni de pe planetă? Păi vezi, dacă nu faci cum vrea occulta, ești etichetat în fel și chip, nu? Lași, obraznic, nesupus, nesimțit, lipsit de discernământ și așa mai departe. Adică să lași coronavirusul să-i